În viitor am primit de la tine fotografiile cu grupul de la Iași și grupul de la Neamț. Ar fi fost tare fain să fie în dreptul fiecăruia acolo scris indicativ. Oricum îi vom cunoaște, probabil când va fi să-i premiem aici când ne vor veni înapoi în țară. Mulțumesc, Lucian, încă o dată succes în tot ce faceți și vă ținem public. Continuăm cu câteva vești bune în ceea ce privește organizarea sesiunilor de examinare pentru obținerea examenului de radioamator. Asociația Club Sportiv de Radioamatorism Arad, Iancioska 2 Kilo Alpha Mike, dorește să organizeze o sesiune de examinare extra